Bună ziua, dragilor! Am lansat de curând o provocare pe pagina noastră de Insta și am primit și un răspuns care ne-a bucurat foarte tare. La întrebarea ce titluri de episoade ați vrea să facem, unul dintre cele mai interesante răspunsuri a fost următorul. Mi-ar plăcea să aflu mai multe despre cum să interacționez cu o persoană care este dificilă. Și, dragilor, sperăm ca astăzi să putem să răspundem în câteva minute la această întrebare tare importantă pentru fiecare dintre noi. Trebuie să încep cu o mărturisire. În anumite momente, consider că sunt cea mai bună persoană de pe pământ și că toți cei din jurul meu sunt niște oameni dificili care nu înțeleg că au onoarea de a interacționa cu un om atât de extraordinar. Și nu este o glumă. Din păcate, însă, cred că atunci când interacționez cu acei oameni pe care îi numesc dificili, ei probabil la rândul lor gândesc cam același lucru. Sunt un om extraordinar, sunt un om minunat și iată că am de-a face cu o persoană dificilă. Ceea ce este foarte important înțeles la începutul acestui episod este că în anumite momente ale vieții noastre, fiecare dintre noi putem să reprezentăm cea mai dificilă interacțiune pentru cineva. Și atunci, cred că cea mai importantă abordare pe care trebuie să o împământenim și dacă am reușit să facem asta mai mult, cred că am putea să vedem mai multe lucruri bune întâmplându-se, este următoarea idee pe care am extras-o unul dintre filmele care mi-a atins viața cel mai mult, și anume filmul Minunea, care spune așa: atunci când ți se dă ocazia de a alege între a avea dreptate și a fi blând sau a fi bun, alege să fii bun. Cred că lumea noastră are nevoie de mai mulți oameni buni. Și cred că diferența adevărată s-ar face în conexiunile dintre noi, în lucrurile care se întâmplă cu fiecare dintre noi, în momentul în care, în loc să răspundem pentru a demonstra cât de multă dreptate avem, cât de multe cunoștințe avem, cât de multe lucruri minunate am făcut, am răspunde gândindu-ne cum aș putea să arăt acestui om că sunt bun. Pentru ca ulterior, poate răspunsul meu să oblige într-un fel sau să-l invite și pe cel din fața mea să răspundă asemenea. Poate că asculți acum și te gândești: Alina, tu habar n-ai cu ce gen de șef am eu de-a face, sau cât de răutăcioși sunt colegii de la noi din clasă, sau cât de îngrozitori se poartă părinții mei cu mine. Și da, probabil că nu am parte decât de experiențele proprii. Probabil că nu am cum să știu detaliile fiecarei situații prin care trecem fiecare dintre noi. Însă, un lucru care m-a ajutat pe mine de fiecare dată când am avut parte de o conversație dificilă și e chiar și un truc pe care am învățat să-l folosesc atunci când lucrurile deveneau tensionate, a fost că am încercat, cu cât este conversația mai greu de purtat, cu atât tonul meu și mimica mea să fie mai calde, mai blânde și mai aproape de ideea de bunătate. Îmi reușește asta de fiecare dată? Nu. Cred că trebuie să îmbunătățesc asta în fiecare zi cu certitudine. Și pentru asta apare un alt truc pe care aș zice că putem să-l folosim atunci când avem de-a face conversațiile dificile. În afară de ideea finalului în minte, acela de a manifesta bunătate și a manifesta blândețe, aș spune așa: cu cât este mai dificilă conversația, cu atât pregătirea ta să fie mai bună. Ce înseamnă asta? Înseamnă să-ți listezi niște idei. Ce aș vrea să-i transmit acestui om? Cum aș putea să-i le transmit într-un mod în care să vizez comportamente, nu să fac judecăți de valoare? Pentru că atunci când devenim acuzați că am făcut X, Y, Z, este natural ca reacția noastră să fie una de defensă. Nu e adevărat, tu nu știi nimic despre mine, eu nu merit să te porți așa cu mine. Însă în momentul în care îmi listez câteva dintre gândurile pe care le-am de făcut, de transmis, cu atât mai mult pot să îmi organizez interacțiunea în așa fel încât aceasta să fie să vizeze comportamente, nu oameni, și nu a vorbi despre și a acuza alți oameni. Și al treilea lucru: întotdeauna când am parte de o conversație dificilă, după ce se încheie și indiferent cât de grea a fost, cât de intens a fost, îmi iau un timp să mă gândesc ce aș fi putut face diferit. Și întotdeauna mă duc către una
2 sau 3 persoane pe care le consider ca fiind mentori, modele pentru mine, ajutoare pentru mine și încerc să le povestesc cât mai multe lucruri din felul în care am reacționat sau felul în care am pus problema, pentru ca să validez că modul în care m-am exprimat și am organizat acest context a fost unul care să faciliteze blândețea, să nu atace persoana și să poată să fie perfectibil. Dragilor, suntem dificili și suntem uneori dificili non-stop. Și partea frumoasă este că la finalul unei conversații reușite cu o persoană dificilă, atât persoana respectivă, cât și tu cel care ai inițiat conversația cu certitudine, câștigați. Așa că vă invit, în loc să aveți dreptate, să alegeți blândețea, în loc să vă duceți nepregătiți și să turuiți lucruri, acuze, să alegeți pregătirea și în final să verificați și să vă verificați cu cineva dacă există ceva ce ați putea aporta diferit. Haideți să fim inspirați, dragilor, că și lumea noastră are nevoie mai degrabă de oameni buni și blânzi decât de oameni care au dreptate.